Salut și bine revenit pe canalul meu de YouTube. Eu sunt Flavius, iar astăzi vom face împreună un antrenament de tip Hiit. Iubesc acest tip de antrenament din două motive. Unul este foarte eficient și doi este foarte rapid. Hai să-i dăm drum. Dacă v-a plăcut acest video, lăsați vă rog un coment după ce apăsați butonul de subscribe, iar până data viitoare, stați healthy!